tipple. Me and Sergio throwing pesos at some strippers. Still rocking J's, still fuck at the titty bar. But I done moved Porsche big body. 57 city touring. I'm first class to Spain. You still buying Ralph Lauren? Might rock Huaraches. I flip photo Porsche big body. My shirt say Versace. TV screen in my left pocket. I'm from California, but I done moved to Texas. My bad, I'm dyslexic in the 4-door Mango Lexus. At the titty bar, I ain't afraid to tipple. Me and Sergio throwing pesos at some strippers. Still rocking J's, still fuck minimum wage. I just left Neon Rave, tiptoeing through my bat cave. Cause I'm tiptoeing in my Jordans. I done came down, tiptoeing in my Jordans. Just cop the Porsche, tiptoeing in my foreign. You motherfuckers boring, you sleeping on me snoring. Don't worry cause I'm tiptoeing in my Jordans. I done came down, tiptoeing in my Jordans. Just cop the Porsche, tiptoeing in my foreign. You motherfuckers boring, you sleeping on me snoring. Don't worry cause I'm tiptoeing in my Jordans. Waking up at the crack of dawn, red camera cord. All my girlfriends gorgeous, you probably can't afford her. My Brazilian twins got flagged and deported. This one's for them ballers who be rockin' fresh Georgia. Secure the gate, finger scan, Panther on the porches. Back door open, Otis pulled up in the Lotus. Used to drive a Focus, but we still rockin' Georgia. California roll shrimp, tempura. I'm rockin' 7 rings like my last name was George. I'm at a slumber party, girls only got you mad. But you can sleep outside, here's my Versace sleeping bag. Cause I'm tiptoeing in my Jordans. I done came down, tiptoeing in my Jordans. Just cop the Porsche, tiptoeing in my foreign. You motherfuckers boring, you sleeping on me snoring. Don't worry cause I'm tiptoeing in my Jordans. I done came down, tiptoeing in my Jordans. Just cop the Porsche, tiptoeing in my foreign. You motherfuckers boring, you sleeping on me snoring. Don't worry cause I'm rock them beats, rock them beats, that's right. Rock them beats, rock them beats, rock them beats, rock them beats, that's right. Rock them beats, rock them beats, rock them beats, rock them beats, that's right. Rock them beats, rock them beats, rock them beats, rock them beats, that's right. That's right. That's right. That's right. That's right. Rock the beats.
Drop the beats, drop the beats. That's right. Drop the beats, drop the beats, beats. Drop the beats, drop the beats. That's right. That's right. That's right. That's right. That's right. That's right. Drop the beats, drop the beats. That's right. Drop the beats, drop the beats, beats. Drop the beats, drop the beats. That's right. Drop the beats, drop the beats, beats. That's right. Drop the beats, drop the beats. That's right. Drop the beats, drop the beats, beats. Drop the beats, drop the beats. That's right. That's right. Spinning his nails, combing his hair, he's taking it there. He got a new job, taking it up, rocking his car. Seeing the boys, seeing the girls, seeing the Da, Pips. Asta a fost o mică, nu știu, antrenament. O mică seară de streamuleț. E putea Răzvan la cap. Eu vorbisem mai de mult cu acest prieten de-al nostru, pe care l-am cunoscut la via un campionat de Hearthstone, ESL, da? Când am participat și eu așa e mare de pro player. Uite, trebuia să dau stream atunci, da, mă rog. Și am rămas buni precini sau cât de cât. Și i-am propus de ceva timp să facem și un stream de ăsta așa mai a la pro player, știți? Adică să arătăm puțin niște deck-uri de pro player și să le vedem la încercare. După cum ați văzut, băjatul e destul de bazat, era rankul 5 parcă, mi se pare că. Are foarte multe legendare, haurite, and all that shit. Se pricepe, a fost și legendă. După cum ați văzut, cardback-ul de legendă. Și vorbisem de mult și n-am mai putut acum parcă o săptămână, dar uite că ne-am nimerit acum. Cu, bineînțeles, muzicuța de la Twitch, da, muzicuța noastră, în care nu ne primim mute, care e destul de bună, remarca și colegul Răzvan. Și au fost destul de faine meciurile, în afară de primul pe care l-a pierdut, dar vă dați seama că oponenții sunt pe măsura lui, văd că începuse și o arena. Și mi-a spus băiatul că nu o să poată să stea extrem de mult, că mai are treabă, dar eu zic că a stat și că am făcut puțin stream astăzi, nu știu câte bizuri o să facem, dar decât nimic. Puțin acolo, da? Ca să vedeți că nu am dispărut. Niște news-uri extrem de importante. Săptămâna următoare or să urmeze 2 jocuri extrem de tari, de fapt 3 jocuri. Primul big release-ul vieții, Witcher 3 Wild Hunt, deci da, care nu o să-l jucăm. Da, adică mă rog, o să-l jucăm, dar nu vrem să-l saburăm așa, să-l saburăm.
Dar vin minunatele jocuri, deci, după părerea mea, abia aștept să joc Life is Strange Episode 3 as much as I want to see gameplay from Witcher 3. Da? Deci o să vină în sfârșit episodul 3, Chaos Theory, marți. Probabil o să dăm stream săptămâna viitoare, nu știu când, nu cred că o să fie chiar marți, dar în jurul săptămânii următoare cu siguranță. Vine și Game of Thrones, deci hai, o să izbucnim again săptămâna asta. Vedem și cum facem cu acel big stream. Și da, aveți conținut tips, ce pot să spun. Abia aștept să joc Life is Strange, să auzim din nou acea coloană superbă sonoră și să mai vedem mișterele în jet. Da, mai discutăm atunci când o să ne întâlnim la lansare. Bun, Crap Toys s-a numit pro player-ul. Eu am fost, bineînțeles, gazda voastră Philboss, Filip Iancu, la locuri și cu Muiță Răzvan. Și sperăm că ați văzut cum se joacă Hearthstone pe picior mare, nu că noi n-am jucat pe picior mare, dar mă rog, pe piciorul mai mic, așa. Băiatul ăsta chiar are multe realizări și are și multe, a participat și la multe concursuri și ați văzut că erau destul de bazate pachetele lui. Da, bine. N-a putut să stea mai mult, dar a stat. Și muzica a fost pretty good. Și să ne vedem cu bine la Life is Strange. Bă, aștept. Și la următoarele gameplay-uri, bineînțeles. Și la acel big stream pe care o să vă rupem. Da? Bun. Bine, pips! Salut! Sper că v-a plăcut mica marea seară de stream cu puțin de Hearthstone la pro player. Bine. Pa! Pa!